Vom începe un curs foarte greu. Nu este un curs foarte ușor. Este un curs foarte greu. Pentru că e plin de date științifice pe care unii le vor înțelege ca să le folosească, alții le vor înțelege ca să le intuiască. Sunt două obiective mari. Obiectivul mare e deschiderea către un anumit tip de informație și formarea logicii către tipul de informație. Al doilea obiectiv mare este înțelegerea contextului global pentru specialiștii care sunt deja implicați și care cu ocazia asta vor avea o viziune generală suficient de bună asupra sistemului. Bun, mai e 1 minut jumate. Negociat. Această înțelegere, acum eu consider ca fiind extrem de necesară. Tot ceea ce veți afla în acest curs este rodul a peste 25 de ani de muncă, în care am plecat de la zero și acum o să vedeți unde s-a ajuns. Am hotărât să scot la lumină din cauza, în primul și în primul rând, a complexității fenomenelor pe care le trăim. La momentul actual, la fiecare 20 de minute dispare o specie. Oamenii încă nu înțeleg care este rolul respectivei specii, dar constată că dacă a dispărut o specie, se produce o avalanșă de dispariții de specii noi, de specii vechi, care au legate de specia nouă. Nu înțeleg că, de fapt, relația este extrem de complexă între specii și că în momentul în care dispare o specie, se întâmplă o dramă. De unde vine toată povestea asta? Datorită gândirii liniare pe care au moștenit-o. Ei pot gândi doar într-o paradigmă foarte îngustă. Și pentru început, aș vrea să vă citesc un picuț un lucru care mi s-a părut foarte drăguț să fie arătat. Dovada lui Albert Einstein că Dumnezeu există. Bun, o puteți citi singuri, dar dialogul e prea delicios ca să nu-l citesc. Profesorul, ești creștin, băiete? Da, domn profesor. Așadar, crezi în Dumnezeu? Desigur, domn profesor. Ce părere ai? Dumnezeu e bun? Cu siguranță. Dumnezeu atotputernic? Da. Profesorul, fratele meu a murit de cancer, deci s-a rugat necontinat Dumnezeu ca să-l vindece. Noi oamenii facem tot ce ne stă în putere să ne ajutăm aproapele, cel puțin majoritatea dintre noi, dar Dumnezeu n-a făcut nimic în cazul meu. Cum mai poți considera un astfel de Dumnezeu ca fiind unul bine intenționat? A? Studentul nimic. Nu și să răspunzi așa, nu e așa, tinere, îți repetă întrebarea, e Dumnezeu bun sau nu? Da. Dar diavolul o fi și el bun? Nu. Ia zi-mi, diavolul de unde provine? Tot Dumnezeu l-a creat. Bun, atunci ia zi-mi, de pe lume există și rău? Da. Rău e omniprezent, am dreptate, iar Dumnezeu a creat tot ce există, nu? Ba da. Păi și atunci cine a creat răul? Nici un răspuns. Boală există, dar imoralitate, ură, urățenie întâlnești la lumea asta, nu? Studentul, da, domn profesor. Profesorul, și atunci pe asta cine le-a creat? Studentul tace. Potrivit științei, percepem lumea prin intermediul celor 5 simțuri. Așa că ia spune tu mie, l-ai văzut pe Dumnezeu? Nu, domn profesor. L-ai fi auzit? Nu, domn profesor. L-ai simțit pe Dumnezeu? Ai simțit gustul? L-ai mirosit? Ai trăit o formă de percepție de orice fel legat de Dumnezeu? Nu, domn profesor, mă tem că nu. Și totuși crezi în el, da. Profesorul știință oferă dovezi palpabile, demonstrate empiric, că Dumnezeu nu există. Poți să infirmi asta? Nu. Eu cred în el și atât. Profesorul, da, crezi în el, credință, știința vine cu dovezi, tu ai credință. Din acest moment, studentul începe să-și confrunte el profesorul. Studentul, domn profesor, dar căldură există? Da. Dar frig există? Da. Vă înșelați, domn profesor, nu există așa ceva. Studentul, domn profesor, întâlnim căldură puternică, supracăldură, megacăldură, căldură incandescentă, albă, căldură slabă sau căldură zero, dar niciodată frig. Putem avea temperaturi cu 272 de grade sub punctul de îngheț, dar nu avem mijloace de a investiga temperaturi mai joase de atât. Temperatura cea mai scăzută măsurată vreodată în univers, respectiv temperatura nebuloasei bumerang. Pur și simplu nu există conceptul de frig. Este doar o denumire inventată pentru a desemna absența căldurii. Nu putem măsura frigul.
Căldura e energie, așadar ar fi aberant să considerăm că frigul este opusul căldurii. Domnul profesor, când de fapt frigul e absența căldurii. Dar despre întuneric, ce părere aveți, domnul profesor? Există întuneric? Normal, apune soarele, se face beznă, doar vezi cu ochii tăi. Vă înșelați din nou, domnul profesor. Întunericul e absența unui lucru, respectiv al luminii. Întâlniți lumina slabă, lumina normală, lumina puternică, lumina intermitentă. Am putea vorbi despre conceptul de întuneric doar dacă ar exista momentul când lumina lipsește complet. Iar așa ceva nu există. Dacă ar exista întuneric, în mod normal am putea să creștem și gradul de întuneric. Am o scală valorică și pentru asta, nu? Bun, bineînțeles. Spune-mi odată, ce unde vrei să ajungi știrile? Domnul profesor, asta o pot demonstra ușor că premizele dumneavoastră științifice sunt eronate. Poți să-mi explici de ce? Speculați premiza dualității. Dacă susțineți că există viață și moarte, în mod logic afirmați că există un Dumnezeu bun și nu rău. Pentru că două lucruri să fie diametral opuse, cele două trebuie să fie concepte finite, măsurabile. A știința nu poate să explice un gând, domn profesor. Deși folosește electricitatea și forțele magnetice, știința n-a văzut niciuna dintre acestea, ca ce să mai vorbim despre înțelegerea lor în profunzime. Ca să ne raportăm la concept de moarte, ca fiind opus concept de viață, ar însemna să considerăm că moartea e ceva palpabil, iar moartea nu este ceva ce se opune vieții. Moartea desemnează, de fapt, absența vieții și nimic mai mult. Având în vedere aceste lucruri, spuneți-mi, domn profesor, îl învățați pe studenți să trag din maimuță? Dacă te referi la procesul natural al evoluției, atunci da, desigur. Ați observat vreodată evoluția cu ochii dumneavoastră atunci? Din moment ce nimeni n-a observat vreodată procesul evoluționist în plină desfășurare și nimeni nu poate dovedi că acest proces ar avea un caracter continuu, de fapt, dumneavoastră nu faceți altceva decât să vă impuneți punctul de vedere. În acest caz, domn profesor, nu sunteți mai degrabă predicator decât profesor. Studentul, există între noi cineva care să fie observat creierul domnului profesor cu proprii ochi? Există cineva care să fie auzit, simțit, atins sau mirosit creierul domnului profesor? Nu. Se pare că nu. Și atunci, potrivit prescripțiilor științei empirice demonstrabile și atât de exacte, putem desprinde concluzia că dumneavoastră, domnule profesor, nici nu aveți de fapt creier. Vă rog să-mi scuzați îndrăzneala, dar în aceste condiții, cum puteți să ne pretindeți să mai ascultăm măcar ceea ce ne spuneți? În cazul ăsta va trebui să mergeți pe încredere, băiete. Studentul, întocmai, domn profesor, încredere și credință. Legătura dintre om și Dumnezeu e tocmai credință. Asta e tot ce pune lucrurile în mișcare. Albert Einstein. Asta, cumva, e foarte drăguț și foarte amuzant, dar ne arată că, de fapt, noi beneficiem de o gândire dualistă veche, care nu are rafinamente. Gândirea dualistă pe alb, negru, bun, rău și măsurabilitate nu are rafinamente. E fabulos cum se întâmplă cu rafinamentele în momentul în care renunțăm la gândirea dualistă. Vă dau un singur exemplu foarte interesant. Nu mai vedem pe o dreaptă, vedem lucrurile într-un plan și ne uităm la prime numbers, Ulam. Și aici avem o foarte drăguță și interesantă. Ăsta este Stanislav Ulam. Care Stanislav Ulam a văzut o chestie foarte drăguță. A luat numerele prime, dar nu le-a înșirat pe o dreaptă, ci le-a așezat pe o spirală pătratică. Numerele, toate numerele naturale. Așa, un polonez care a fost implicat și la bomba atomică, printre altele. Și unde am ajuns? După ce a făcut o hartă de foarte, foarte, foarte multe numere de astea, a observat că ele se aliniază. Alinierea e foarte evidentă, cum vedem aici, extraordinar. Deci nu e o eroare. Momentul în care ai schimbat modul de a vedea lucrurile, îți apar proprietăți neașteptate. Bun. Iar este semnificativ, pentru că dacă pe o dreaptă poți măsura distanțe și vedea care e mai mic, care e mai mare,
cazul ăsta, ceea ce este întâmplător nu se mai repetă aici, nu e întâmplător, e o lege în spate. Legile astea din spate apar în momentul în care am schimbat paradigma de a privi lucrurile. E foarte simpatic și interesant ca idee. Dacă noi vedem sub o anumită paradigmă, ne întoarcem un pic la Einstein. Einstein, bun. Aici avem universul așa cum se vede el cu ajutorul unei simulări făcute de Virgo Consortium, o mega structură computerizată, și observăm că universul seamănă cu un creier. Iar acest neuron e o hipergalaxie. Iar aceste filamente s-au aranjat așa frumos, ca niște dendri de Jackson, din cauza gravitației. Ok. E important acum, deci zicea Einstein, cu creierul profesorului și cu universul, cu Dumnezeu, pentru că ne duce la o foarte interesantă similitudine a ceea ce se cheamă izomorfism structural. Și acum, oare ne-am pornit acum un curs de ecologie informației. Informația simplistă. Informația complexă învăluie foarte bine realitatea din multe puncte de vedere și sub o logică care este adecvată fenomenului. Numele prime ați văzut că nu pot fi înțelese bine fără procedura lui Stanislav Ulam. Pe de altă parte, noi avem o evoluție noi ca specie, care este cât se poate de vizibilă, și o metamorfoză a personalității. Bun. Asta este scrisă de un profesor universitar care a făcut o treabă frumoasă despre personalitate, domnul Florin Tudose. Despre personalitate, el afirmă foarte interesant multe lucruri pe care o să le aveți la îndemână. Dar ce este deosebit? El dă niște faze. Faze, 3 instanțe, ID-ul, polul pulsional, ego-ul, superego-ul și fazele de dezvoltare, stagii, având un stagiu oral, un stagiu sadic-anal, stagiu falic, perioadă de latență, fază genitală. Dână a ieșit din asta, din observarea copilului mic. Copilul mic întâi e legat de sân și așa în continuare. Pe urmă e foarte atent să nu facă caca pe el. Deci sunt stagii care, din nefericire, se cam repetă. Omul nu prea reușește, în dezvoltarea proprie, să ducă la un nivel de utilizare a creierului care să-l plaseze în tehnica inteligenței și în gândirii complexe. Și din cauza aceasta, acțiunea omului asupra mediului e un dezastru. Trebuie să mănânce mediul, trebuie să facă o grămadă de chestii. Bun? Deci, noi, în relație cu mediul, nu ne purtăm ca niște persoane adulte. De unde avem și o grămadă de probleme directe, distrugând mediul natural din neînțelegerea a ceea ce se întâmplă în mediul natural. Noi avem încă imaginea foarte interesantă că Universul a pornit cândva. Pe de altă parte, mecanica cuantică spune că Universul nu are un început. El e în permanență, dar e un univers care se transformă, care el însuși se maturizează.
De unde am ajuns noi aici? Astea sunt lucruri care, articole o să le aveți, să le citiți. Acestea sunt extrem de interesante, pentru că, de fapt, țin de mentalitatea și modul nostru de gândire. Modul nostru de gândire este cel care ne limitează capacitățile de a înțelege lumea. Și acum, eu lucrez cu colegii din institut, de unii dintre ei de foarte mult timp. Aș vrea acum să înțelegem un pic din partea teoretică, care partea teoretică e foarte interesantă. Maria, aici de față, ridică, te rog, mâna, Maria, să te vadă oamenii, a pus, cred că ăsta este, un calculator, un laptop pe care l-a avut, care a funcționat cât vreme ca să poată scoate un tabel de... Nu e asta, nu mi-l arată. Ia să vedem unde ești tu cu tabel, dimensiune 2. Aici, da. Excel. Toate astea reprezintă tabele de cuvinte de bază, deci de pattern-uri informaționale, pe care le are Universul, dar numai de dimensiune 2. Dacă luăm toate dimensiunile posibile, Maria i-au ieșit că sunt 10 la puterea 40-a astfel de tabele, adică sunt ceva, destul de multe, asta plecând de la o ipoteză că, de fapt, Universul este un univers al informațiilor. Universul e informațional și e foarte interesant să vedem cum arată universul informațional. Noi comunicăm între noi în permanență. Comunicăm și când tăcem. Comunicăm în somn. Suntem conectați creier la creier, voință la voință, minte la minte. Acțiunea speciei este legată de acțiunea ecosistemului. Ne simțim prost câteodată. Sunt zile în care suntem, parcă ne-a călcat tractorul. Da? Dacă stai să faci măsurători fizice, vei constata că, de fapt, s-au perturbat câmpurile electromagnetice din zonă. Iar perturbațiile noi le simțim. Asta înseamnă că, de fapt, comunicăm și pe cale electromagnetică, nu numai chimică sau verbală. Asta e foarte complexă, calea asta electromagnetică. La baza comunicării, conform teoriei pe care am elaborat-o, stau automorfismele drepte proiective, care se compun într-un anumit fel. Acest sistem de compunere ne permite să definim spinul. Spinul este un element la baza bazelor. El generează, practic, viață, mișcare, tot circulația informațiilor. Dar extraordinar începe să apară când ne concentrăm pe natura informației. Natura informației pe universul evolutiv, de la care plecăm, este dată de feedback-uri. Vedeți, noi vorbim în vorbe, dar nu ne înțelegem cu copacii pentru că ei nu folosesc vorbe. Nu ne înțelegem cu hormonii proprii pentru că nici ea nu vorbesc vorbe. Comunică prin limbaj chimic.
Dar pe final, de fiecare dată, el relaționează undeva la baza bazelor, relaționează unii cu alții, cu ajutorul acelor automorfisme pe care vi le-am arătat înainte, în structuri de feedback. Acestea sunt structuri de feedback. Începe să devină extraordinar. V-am spus că o să fie și matematică, ceva matematică, dar nu vă bag în matematică decât pe cei care sunt doritori să intre. Important este să vedem măsura în care paradigma de gândire devine esențială. Asta nu e chiar așa de greu, pentru că în Biblie zice Apostolul Ioan, la început a fost cuvântul și cuvântul s-a făcut lumină. Oare s-a făcut lumină? Începe să devină foarte simpatică treaba cu lumina. Da? Pentru că lumina ce este? Undă. Aici avem din nou niște lucruri pe care le putem urmări, iar tot făcut de Maria, pe care n-am cum să vi-l pun pentru că e prea mare, dar vi pot arăta. Și oricum, deocamdată, nu o să înțelegeți foarte multe, fiind la începutul începutului, dar e important să aveți imaginea că, de fapt, la începutul Universului se află informația sub formă de cuvânt. Aici sunt feedback-uri așezate altfel. Fiecare dintre ele e feedback. Acum, dacă micșorăm granulația, vedem că aceste feedback-uri formează valuri, pattern-uri, cu alte cuvinte, generează niște formațiuni de tip ondulatoriu. Da. La un moment dat, noi nu mai zărim decât undele, dar nu mai știm de ce sunt formate. Ele pot fi formate din orice. Iar aici avem impresia că nu se află nimic. Decât dacă ne apropiem foarte tare, vedem că de fapt sunt feedback-uri. E greu de descifrat. Când te duci la adevărata natură, nu mai poți măsura. Nu te mai ajută metrul și kilogramul. Pentru că aici tot ce înseamnă este calitativ. E informația de relaționare dintre automorfisme unul cu celălalt, modul în care două automorfisme generează pe altul. Noi ăsta, modul calitativ, nu l-am pipăit până acum absolut deloc. Absolut deloc. Și interesant este că la momentul actual ne trezim că de fapt nu putem cunoaște Universul. Nu avem instrumentele necesare. Vorbim despre dark matter și așa mai departe, dar nu înțelegem ce se întâmplă. Nu putem folosi gândirea liniară. Drept care, galaxiile în filamente, drept care ne aflăm în fața unei mari provocări. Noi nu putem rezolva problemele ecosistemului și a naturii până nu ne modificăm nivelul de percepție. Dacă nu le schimbăm nivelul de granulație, văzând de fapt ce se află în spate, încercând să determinăm și să verificăm care sunt informații de bază care constituie ceva, nu avem cum să înțelegem. La momentul actual, marea majoritate a oamenilor mănâncă glucide, lipide și proteine, că așa am învățat de la mama lor.
Și acum să ne uităm noi un picuț ce înseamnă proteină. Proteina, dacă luăm formula chimică, avem ceva, dacă luăm formula organizatorică, avem altceva. Proteins să vedem cum arată structura chimică a proteinei și cum arată structura informațională. Structura chimică. Sunt niște atomi înșirați. Ne spun ceva? Priviți așa, nu ne spun mare lucru. Câte ceva aflăm, dar nu foarte mult. Dacă mergem aici, pe 4 nivele, observăm că la primul nivel, acele substanțe pe care le-am văzut acționează ca niște mărgele, deci sunt glomerule de informație care formează o propoziție. Propozițiile respective le găsim înșirate într-o spirală care îmi dau o gramatică. Spiralele găsesc înșirate niște benzi care îmi dau o semantică. Iar benzile le găsesc așezate într-un conglomerat de benzi care le dau funcționalitate. Ne bagă în semiotică. Cu alte cuvinte, un om care mănâncă fasole, care are proteine vegetale, nu primește aceeași informație ca un ou care mănâncă icre. Deci noi consumăm informații. Și asta ne duce către universul informațional. Cum am intrat în zona universului informațional, lucrurile încep să devină din ce în ce mai dificile, pentru că nu mai înțelegem nimic decât dacă noi mergem până la nivelul de granulație cel mai mic, în care vedem ce se întâmplă dacă schimbăm un atom de carbon cu unul de siliciu. Doar un atom. Am schimbat o literă din informația respectivă sau o silabă și comenzile sunt diferite. Nu mai este același lucru. Bun. Din ce în ce mai mulți observă că universul este, de fapt, informațional. În ultimii ani apar zilnic articole extraordinare. PDGF-AB și 5-azacidinina introduc conversia celulelor somatice în celule STEM. De exemplu. Și sunt o grămadă de oameni care semnează chestia asta. Ok? Și semnificație. Va să zică, am schimbat o mică componentă dintr-o bază de asta informațională și celula mea, dintr-o celulă grasă, devine celulă STEM. Foarte interesant. Asta este acum foarte tare studiată. Și studii făcute pe salamandră, pe membrele care se regenerează, etc. Deci informația a devenit câmpul de luptă cel mai important. Bun. Ok. În informație noi putem alege ceva de foarte, foarte mare anvergură. De la informația mare, să zic eu, până la informația mică. Informația mică care mă duce la modul în care se agregă literele acestui univers, care litere, așa, deci e făcut de către Bogdan, ne arată ceva foarte interesant, agregările sunt la fel,
doar că acest univers este fractalizabil și îmi dă generații de materie, iar astea sunt feedback-urile care îl formează, în timp ce acest univers, care arată la fel, nu mai îmi dă generații de materie. Însă acțiunile pe care le au aceste linii coloană îmi generează alt univers paralel, pe care înainte nu vedeam. Îmi umple găurile alea pe care nu le găsim niciodată prin măsurători. Iar dacă merg și mai jos, aici vedem cum se comportă cuantic, pentru că ăsta, de exemplu, și cu ăsta de aici îmi generează pe ăsta, de aici am două variante. Și cele două variante sunt pe feedback-uri. Deci dacă intri pe o reacție cuantică și te uiți la ea numai, fără să interfere altfel, ea se comportă diferit. Dacă mergem mai jos, dăm de ceva și mai interesant, găsim stări de agregare. Și știi de ce e important să înțelegem asta? Dintr-un motiv cât se poate, care sunt tot formate din feedback-uri. Dintr-un motiv foarte clar, universul este coerent. Noi avem impresia că găurile pe care le descoperim de acolo, în câmpurile mari sau știu și eu, în cosmos sau etc., și pe care nu le înțelegem cu instrumentele, nu folosim instrumentele bune. Pentru că universul e coerent. Dovadă că e coerent e faptul că dumneavoastră nu vă disipați în aer. Vă uitați la mine, zâmbiți, faceți mișcări, dar atomii nu se împrăștie în aer, nici electronii nu se resping unii pe alții, nici protonii. Se păstrează coerența și dacă mișcați cumva, ba chiar și dacă ridicați o halteră. La efort mare. E foarte interesant această coerență. Această coerență va fi baza cursului împreună cu aceste studii științifice. Deocamdată asta e lecția introductivă, ca să știți ce vă așteaptă. Da? Baza cursului, dintr-un motiv foarte temeinic. Motivul este acesta. Și acum o să vă rog să aveți răbdare până când se încarcă softurile făcut de Andrei. Deci grupa de tineri cu care lucrez cu Claudiu de 15 ani, cu Maria de 5 ani, da? Cu alții de 10 ani. Ok. Începe să fie foarte interesant. Arată că se poate, că orice se poate și acum să știți unde va fi un efort mare, masiv, să înțelegem coerența Universului. Produsul este spațiu coerent al informațiilor, care deocamdată este pe 5 nivele și cu direcție clară, foarte clară, către managementul și rezolvarea crizelor actuale. De-aia ținem cursul, inclusiv criza ecologică. Noi trebuie să înțelegem ce se întâmplă. Înainte de a porni, aș vrea să pun o întrebare semnificativă. Vă plac țânțarii? Sau muștele? Sunt niște ființe scârboase, muștele? Eu vreau să vă spun două secrete. Muștele au o meserie. Larvele de muscă consumă tot ce este materie în putrefacție, cadavre, rahați și alte chestii, și transformă în pământ fertil. Dacă n-ar exista muște, toată atmosfera de pe planeta asta ar fi fetidă. Ok.
Iar țânțarii sunt toți, într-un fel sau altul, organizatori genetici. Pentru că ei când suc sânge injectează salivă, sângele victimei conține ADN, ADN-ul nu este digerat, e transmis mai departe altuia și din cauza aceasta, dacă e un ADN care provoacă o mică mutație în celulele gazdei primitoare, ea se poate vindeca de o boală de care s-a vindecat cel de la care s-a subt sângele. Sau se poate îmbolnăvi. Deci este regulator genetic. Nu doar hrană pentru tot soiul de insecte. Asta înseamnă complexitatea general valabilă a unui ecosistem, care este la fel de puternică ca și complexitatea unui organism viu. Da? Ok? Doar că la alt nivel, mult mai mare. Bun. Și acum, să luăm la întâmplare o criză. Epidemiile circulante, vă plac? Sunt legate direct de distrugerea condițiilor de viață, imigrare, sănătate, insuficientă energie și control extern. Bun. Iar astea două mai sunt legate de deficiența politicilor social-economice. Avem niște crize. Pe instrumentul ăsta vom lucra până când vom învăța să-l folosim în orice fel de domeniu. Da? De la ecologie până la neurologie, dacă vreți, sau dezvoltare de business. Mergem mai departe la nivelul 2. La nivelul 2 de rețea avem și riscurile exploatării energetice riscante, cum sunt astea cu gazele de șist. Ok, și aici vedem care sunt reacțiile care sunt date de aceste riscuri. Reacțiile populației. Populația ce zice? Vrea mișcări naționale și internaționale împotriva exploatării poluante, consecutive cu încurajarea financiară a exploatărilor sustenabile. Bun? Și trecerea către resurse regenerabile care sunt sprijinite de legi internaționale. Vrea dezvoltarea de programe sociale adaptative, de nouă cultură, reguli sociale bazate pe drepturile omului, drepturile democratice, abilități profesionale, protecția mediului și reguli de comportament social de mediu. Așa. Ce mai vrem? Marile averi orientate în mod obligatoriu către mari programe printr-un sistem legalizat de impozite proporționale și responsabilitate corporatistă. Ce mai vrea? Acțiuni internaționale și naționale, bun, ale ONG-urilor capabile să educe local oamenii în managementul crizelor, noi tehnologii, inovare. Ce mai vrea? Dezvoltarea de economie locală prin fonduri de buffer, recuperarea averilor. Uitați-vă bine că le găsiți toate astea prin articole de ziare și prin propuneri diverse. Și ce mai vrea? Mișcări internaționale. Bun. Așa. Mergem la ce obține. Ce obține în final? Păi, pe 4 le obține pe astea. Deci nu obține ce vrea, obține altceva, dar obține așa. Tehnologii inovative, cercetări în domeniu, obține mișcări naționaliste și partide politice naționaliste, obține transformarea regiunilor depopulate în rezervații naturale, care vor fi ajutate să recupereze,
cercetări științifice privind influența energiei și comunicațiilor tehnologice în stabilitatea genetică a speciilor și a oamenilor. Dar deja astea sunt vizibile. Credite pentru sănătatea genetică, credite de carbon, soluții inteligente, credite pentru soluții inteligente, un sistem în direcția asta. Și mai obținem studii științifice privind limitele adaptabilității umane la diverse condiții de viață. Rezolvă problema? Nu rezolvă decât în momentul în care se trece la alt nivel de granulație, care înseamnă partea de cooperare. Asta era problema, epidemiile circulante. Se rezolvă în felul ăsta. Organizațiile civile și publice care colaborează la crearea condițiilor de viață pentru populațiile mobile de risc înalt, cum sunt imigranții. Organizațiile de sănătate care monitorizează condițiile de sănătate, în special la populații ca imigranții și unde, de ce? Pentru că ei sunt transmițători de epidemii. Dă asistență medicală fiecărui individ, în special în caz de epidemii. Noi tehnologii capabile să răspundă în timp real la epidemii. Ok. Create uneori chiar de vaccinuri infectate. Nu cunoașteți cum e cu vaccinurile infectate. Vaccinurile deseori sunt infectate de nanovirus și nanobacterii calcifiante. S-a descoperit în vaccinuri. Ce mai contribuie ca să rezolvăm epidemiile circulante? Cercetări pentru precauții necesare pentru a fi luate în folosirea tehnologiilor biologice și a influenței potențiale asupra echilibrului de mediu. Noi acum putem foarte bine să îmbolnăvim mediul și o și facem, și apoi ne îmbolnăvim și noi din cauza faptului că au apărut bacterii mutante, virus mutanți, datorită acțiunii asupra mediului. Cercetări privind dispoziția mutagenă a bacteriilor folosite în recuperarea mediului. Bun. Iar ce avem aici este spațiul coerent al informațiilor. Acest spațiu coerent al informației îmi permite mie să-mi dau seama cum reușesc să rezolv problema organizațiilor de sănătate care trebuie să fie gata să acționeze de urgență. Păi simplu. O măsură. Altă măsură. Altă măsură. Alta. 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 Ok. Bun. Acum, ne aflăm, va să zică, în fața unor instrumente de gândire noi, care probabil că vi se par extraordinar de dificile. Pentru că noi ne-am folosit de metru și de kilogram. N-am stat niciodată să verificăm relațiile dintre și să stabilim cum anume se poate ca să apar sincronicități, deși ele sunt foarte vizibile în lumea vie. Încă nu suntem conștienți că suntem pe o rețea, care e o rețea de foarte mare finețe. Avem impresia că noi avem foarte multă personalitate proprie
și că facem ce vrem. Când, de fapt, noi suntem precum păsările, numai că păsările au mai multă etică. Ele nu se ciocnesc în aer niciodată, pentru că fiecare are grijă de păsările din preajmă, nu de toți. Dar feedback-ul pe care îl au și pe care îl simt prin toate organele lor de simț, vedeți, dacă vă fixați privirea pe o pasăre care se duce la vale, veți vedea că toate urmează. A schimbat una direcția, se duc celelalte după ea. A apărut un prădător. Toate se aruncă peste prădător, ca să se intimideze. N-au șef. Uite, gata, a fugit prădătorul. E frumos și e foarte interesant. Acum mai știți un singur detaliu, că studiile de genetică recente arată că 2% din genom se ocupă cu crearea structurală de proteine și 98% din genom se ocupă cu structurarea informației, care informație circulă prin organism. Da? Bun. Și acum vreau să-l iau pe domnul Dop, prietenul meu, domnul Dop, domnul doctor Dop, ca material de studiu. Ce vârstă aveți, domnul Dop? 75 de ani și pielea de pe față și de pe corp a început să se zbârcească. Normal. Nu. Vârsta informațională, nu biologică. Pentru că celulele pielii se regenerează la 24 de ore. Deci, practic, noi ar trebui să avem o piele de bebe. Dar vârsta noastră informațională ne face ca informația structurată să se conserve și în noile celule și atunci raporturile dintre celulele noi, care moștenesc informația de la celulele vechi, se păstrează. Din cauza asta, la o anumită vârstă, noi nu ne mai putem regenera. Care v-ați fript pe limbă cu ceai fierbinte, ciorbă fierbinte vreodată? Cât v-a ținut arsura? O zi, două maxim, nu? Dar să știți că celulele de pe limbă se regenerează în 2 ore. Dar arsura a rămas pentru că cele nou apărute au ținut minte de la cele vechi starea de arsură și au transmis mai departe starea de arsură. A predat ștafeta. Asta este partea interesantă. Partea interesantă că noi trăim într-un spațiu curent de informație care permite transmiterea mai departe această informație a tot ce este moștenire veche. Adică dacă dumneavoastră primiți acum o informație de la mine, ea nu se așează ca borcanul în cămară. La început nu înțelegeți, după o vreme începeți să descoperiți ceva, pe urmă mai descoperiți ceva, din momentul în care descoperiți ceva, regenerarea dumneavoastră s-a făcut adaptându-se la informația nouă, pe care încet, încet o absorbiți, o structurați intern și vă transformă. Ok? Informația este baza. Deci avea o dreptate extraordinară Apostolul Ioan când spunea că la început a fost cuvântul. Corect? Bun. E foarte important. E foarte important să înțelegem. Și acum reluăm un picuț niște teorii de aici, foarte drăguț. Va să zică, celulele stem ies din celule grase.
Adică celulele se pot transforma. Ce le transformă din nou în celule stem multipotente? Ceva măsurabil sau ceva inefabil? Inefabil, informația este măsurabilă sau inefabilă? Inefabilă pentru că e multidimensională. Nu poate fi pusă pe o linie. Corect? Bun. E foarte, foarte tare toată istoria asta. Bun. Aici există ce o face să se transforme. Vorbește de platelet derived growth factor AB. Adică se scoate sânge din artera o persoanei, se separă componentele mari și rămâne doar plasma. Deci dispar leucocitele și hematiile, sunt filtrate, date deoparte. Bun? Plasma va conține factor de creștere. Dar plasma ce este? Apă. Și apa este purtătoare de informație. Apa e purtătoare de informație, structurează o poartă, astea sunt descoperirile ultimului deceniu. Sunt uluitoare, o să tot vorbim despre ele. Și ne întoarcem acum, înainte de a vă da un pic de pauză, ne întoarcem la ecologie. Ok. Și întorcându-ne la ecologie, vreau să vedem un pic ceva foarte important. Vedeți? Apel internațional ONU. Alt apel internațional ONU. Mereu apelul internațional ONU. Scrie. Acum s-a ajuns la de 10 ori mai mult. Apelul de acum câțiva ani. Biological facts
protect our children, ourselves, and our resources. We must reduce exposure by establishing open government guidelines. So today, scientists from around the world are submitting a field to the United Nations. 2015. Suntem în curând în 2018. În ultimii 2 ani și ceva a ajuns la de 10 ori mai mare numărul cancerelor cerebrale decât ce era normal. De unde? Informația electromagnetică. Pauză, vorbim după pauză. Hei, să vedem acum imediat. Să găsesc întâi și întâi. Trebuie să fie undeva cu finanțe, financiare, nu? Ia să vedem. Financiare, perfect. Bun. Noi avem un exemplu foarte clar de ce înseamnă afaceri financiare și acum, pentru cei care n-au văzut niciodată și au nevoie să înțeleagă cum funcționează spațiul coerent al informațiilor, avem acum câteva repere. Deci, au mers pe încredere, pe raritatea controlabilă, asta fiind aurul, fiind banul, și pe puterea decidentului. Pe de o parte. Pe de altă parte, s-a manifestat social prin credit, din punct de vedere bancar, prin ierarhie și prin statul care impune impozite. Am reușit cu acel domn să completăm un pic. Deci, picul ăsta înseamnă așa, hai să-l luăm pe rând. Instituțiile toxice au ieșit din combinația dintre încredere și statul care impune impozite. Statul care impune impozite, instituțiile toxice și încrederea au condus la transferul de responsabilitate. Instituțiile toxice și statul care impune impozite au condus la un nivel de impozitare-taxare. Bun. Mai departe, încrederea și ierarhia au condus la democrația reprezentativă. Democrația reprezentativă și încrederea au condus la abuzuri. Omul săracul scria, eu îl întrebam, el răspundea pe mintea lui. Democrația reprezentativă și ierarhia au condus la... aici n-am apucat să punem nimic. Dar ne-am concentrat dincoace. Dincoace, democrația reprezentativă și instituțiile toxice au condus la clientelism și sărăcie. Scria și nu-i venea să-și creadă ochilor. Bine, mergem mai departe. Transferul de responsabilitate și instituțiile toxice au dus la multiplicarea funcționarilor. Instituțiile toxice și clientelismul sărăcie au dus la sufocarea economiei. Clientelism și sărăcie și democrația reprezentativă au dus la clasa socială parazitară. Democrația reprezentativă și abuzurile au dus la mafie. Abuzurile și încrederea au condus la tensiuni sociale. Încrederea și transferul de responsabilitate au condus la corupție. Se uita, se speriase.
Odată ce începi să desfici pirul în 4, să nu mai mergi pe măsură, ci gândindu-te ce generează din 2 ce ți apare, bietul om se speriase. Efectiv, era speriat. Și acum, ne uităm plecând de aici, de la transferul de responsabilitate, săgețile merg până la democrația reprezentativă. Pe 2 căi, o cale, a doua cale. Transferul de responsabilitate duce la corupție, care duce la tensiuni sociale, care duce la abuzuri, care duce la democrație reprezentativă. E un film pe care îl vedem în fiecare zi, dacă ne uităm la anumite posturi TV. Pe partea cealaltă, transferul de responsabilitate duce la instituții toxice, care duce la sufocarea economiei, care duc la clasa socială parazitară și se opresc în democrația reprezentativă. Logic, nu? Dacă plec de aici și merg aici pe alte căi, anume aceste căi, democrația reprezentativă duce la mafie. Noi nu înțelegem, deci acum începem să prindem un pic. Care duce la tensiuni sociale, care duce la încredere. Duce la încredere. Uitați-vă bine cum se votează mereu același. Bun? Oamenii nu mai știu în ce să creadă. Care duc la transfer de responsabilitate. Da. Eu nu, uite cum pe altul. Democrația reprezentativă conduce la clientelism, sărăcie, care conduce la sufocarea economiei, care conduce la multiplicarea funcționarilor, care conduce la transfer de responsabilitate. Deci apar mecanismele. Straniu. Să vedem cum se generează mecanismele, că e absolut foarte interesant. Păi, uite, plecăm de aici. Abuzurile conduc la mafie dacă apar tensiuni sociale. Deci, se duc oamenii, fac gălăgie pe piața universității, imediat mai apare încă un serviciu secret. Mafia conduce la clasa socială parazitară dacă au regim de democrație reprezentativă. Clasa socială parazitară conduce la clientelism și sărăcie dacă economia este sufocată. Instituțiile toxice conduc la multiplicarea funcționarilor dacă se face transferul de responsabilitate. Corupția conduce la încredere dacă am transfer de responsabilitate. N-a reușit să facă mai departe. Dar, așa, pentru sufletul celor de la curs, n-ați vrea să trageți singur concluzii, să mai facem câteva căsuțe ca să vedem ce iese? Aici n-am nimic. Trebuie să-mi iasă din statul care impune impozite și raritatea controlabilă. Vezi, până nu te gândești, noi nu avem exercițiul gândirii în acest sens. Am fost învățați să măsurăm, dar nu să ne gândim ce generează 2 fenomene, ce fenomen generează 2 fenomene. Și ăsta e fundamental. Feedback-ul îți apare interesant și important când te uiți la ce fenomen e declanșat de 2 alte fenomene. În orice domeniu, domeniul social, medicină, ecologie, oriunde,
Fără asta nu putem ieși mai departe. Vă rog, gândiți-vă. Statul care impune impozite și raritatea controlabilă de banul este o raritate controlabilă, aurul e o raritate controlabilă, resursele naturale. Sisteme care ies din tipar. Adică să punem economie neagră, punem Sau neimpozabilă sau evaziune. evaziune. E ok. Dar evaziunea și statul care impune impozite, la ce duce? Multiplicarea regulilor. Constrângeri din ce în ce mai multe legislative. Constrângeri legislative, așa este. Dacă ar fi să facem aceste determinări pe fizică, ne-am împiedicat de concept, că nu avem instrument. Limbajul este mult mai sărac. Pe ecologie e mai simplu un picuț, pentru că lucrăm cu comportamente. Dar dacă folosim instrumentul ăsta pe multe nivele, putem determina niște reguli absolut extraordinare. Bun. Acum, economia neagră, evaziunea și raritatea controlabilă, la ce duce? Aici începe crearea de idei. Aici începe creativitatea. Știu și eu. Ia să ne gândim acum, de pildă, la depozitele bancare. La faptul că în clipa de față 2% din oameni au 98% din resursele financiare ale omenirii. Nu omenii, că ăștia n-au omenie. Datorită faptului că sunt din ce în ce mai multe reguli de raportare interstatale, a apărut Bitcoin-ul și de aici începe un alt sistem. De aici începe o nebunie. Dar, de fapt, ce se întâmplă aici? Avem economia neagră, evaziune, raritatea controlabilă. Ce avem aici? Avem depozite toxice. Sunt bani îngropați. Depozite toxice. Bun. Ce ar însemna depozitele astea toxice într-un organism viu? Celula canceroasă. Cancere. De pildă, în sistemul financiar, care este aproape similar cu cel sanguin, la ce ar duce depozitele toxice? La bănci grase, dar în organismul uman. La o splină imensă, ca greutate, care ține o cantitate foarte mare de sânge. Aia se cheamă leucemie. Dar de ce sunt toxice depozite? Pentru că rolul acestora este să circule. În mod normal, banul ar trebui să sprijine economia și ar fi implicabil, în primul rând, în recuperarea mediului. Dar noi avem acum, și asta e foarte interesant de discutat, avem acum un șomaj mare care va crește indefinit din momentul în care nanotehnologiile și robotica și imprimanta 3D și noile tehnologii vor exploda pe piață, adică foarte curând. Va fi o cantitate de oameni imensă care nu-și mai găsesc de lucru, pentru că ei lucrau înainte în industrie și sunt eliminați din industrie. Avem o cantitate uriașă de bani speculativi care au fost făcuți prin tot soiul de speculații financiare, nu sunt obținuți din producție. Nimeni nu poate spune acum de câte ori mai mult decât banul din producție. Acum vreo 8 ani erau de 100 de ori, acum s-ar putea să fie de 1.000.000 de ori. Se presupune că 20% din producție, restul 80% din... Nu poți. Acum băncile fac bani. Pentru că banul nu mai are realitate fizică, nu mai e făcut de trezorerii, e făcut de calculatorul bancar.
Ok? Ca și Bitcoin, asta nu este cu realitate palpabilă. Ok? Și avem și mediul care se prăbușește, dar n-am văzut nicăieri o inițiativă prin care șomerii rămași șomeri să fie plătiți din banii speculativi pentru a face reîmpăduriri și pentru a face curățirea mediului. De ce? Din cauza gândirii cantitative, punct. Deci, bancherii sunt învățați să numere banii. Ei nu pot gândi decât liniar. Totul e numărabil. Nu se uită la consecințe colaterale. Nu știu să pună două chestii cap la cap. Nu a învățat nimeni. Politicienii au exact aceeași jucărie. Acum joacă șah. Și joacă șah cu ce? Cu sănătatea noastră, cu viața noastră, cu războaiele mondiale, cu o grămadă de chestii. Gândirea a rămas infantilă. Aici e o mare, foarte mare problemă. Modul nostru de gândire. N-au nicio vină oamenii. Așa au fost învățați. Noi dacă nu facem un efort să învățăm, să ne uităm și la consecințe, vom vedea acum. Iau acum economia neagră, evaziunea și instituțiile toxice. La ce conduc? Uitați-vă în trecutul nostru imediat. Ce instituții au apărut ca din apă? Instituțiile de control abuzive. DNA-ul, mai știu și eu, că sunt o grămadă. Care sunt? Ia mai știți mai bine ca mine, vă uitați la televizor. ANAF-ul. Cum? DICOT-ul și așa mai departe. Bun? Și cred că mai sunt și altele. Sunt o grămadă. Care ce? Vin cu mascați, îți fac figuri, etc., etc. Sunt instituții de control abuzive. O contramăsură nu împotriva unei realități extraordinar de relative. Haideți să vedem cam care e traseul unei instituții de control abuzive. Să avem așa o imagine. Poliția, inițial, a fost o mafie care spunea cetățenilor, te apăr de mafiile alelalte dacă îmi dai o contribuție. După care s-a statalizat. A fost angajați să apere și să ia impozite de la oameni. Instituțiile astea abuzive au fost făcute de unii, da, ca să răspundă la ceva, după care credeți-mă pe cuvânt că nu mai dispar never, chiar dacă pierde cel care a inițiat, pentru că formează o rețea organizată care și-a găsit de lucru. Ce face poliția? A ascultat vreodată poliția infracționalitatea dintr-o țară? Nu. De ce? Pentru că nu poate. Dacă ar dispărea infractorii, ei își pierd pâinea. Vor face instituțiile astea de control abuziv vreodată ceea ce și-au propus? Nu. Pentru că dacă dispar instituțiile toxice și economia neagră, ei nu o să mai aibă pâine. Aici se leagă cu dualitatea. Cu rezistența la un fenomen îl faci mai farmacie, la fel. Da, așa devii mai înțelept. Întrețin boala, nu sănătatea. Da. Bun? Și acum înțelegem și noi realitatea pe care o trăim, pentru că o analizăm cu alt instrument. Nivelul de impozitare, taxare și statul care impune impozite, ce creează? Instituții represive. Depresie. Statul care impune impozite și constrângere legislative a reacții sociale Și instituționale, că și companiile sunt organisme. și instituționale
Pozitive sau negative? Emoție negativă. Da. Frumos, frumos. Constrângere legislative și economia neagră, evaziunea, la ce conduc împreună? Eu zic că asta conduc totuși la o normalizare. Sigur? Hai să vedem. Constrângere legislative și economia neagră. Găsirea de soluții, de soluții, da. Și o constatăm că pe deja se strânge pe mult la Eu zic că e extinderea fenomenului, mai degrabă. Hai să vedem. Deci, ce spuneam? Soluții? Vedem imediat. alternative. Soluții alternative. Hai să ar fi interesant. Alternative, vedem imediat dacă funcționează, pentru că economia neagră duce la soluții alternative. Asta safe. N-am dat save. Stai că e interesant. Vedem acum, pentru că logica e aici. Soluțiile alternative creează reacții sociale și instituționale negative, care creează statul care impune impozite. Da. Bun. Mai verificăm o dată. Economia neagră și instituții de control abuzive ce generează? Cum? Există. Rafinăm. Instituții de control abuzive și economia neagră, evaziunea. Duce la foarte multe pedepse, dar nu știu așa să o luăm ca și... Nu cumva duce la fraternizarea dintre instituții și mafii? Că nu mai știi să-i deosebești? Da, dar pe de altă parte, domnul profesor, S-ar putea să greșesc. e spectacolul ce spuneți dumneavoastră. Dar noi, dacă ne uităm la macro, ceilalți care nu fac parte din jocul ăsta, se naște altceva. Vedem imediat. Constrângerea legislativă care duce la soluții alternative conduce la fraternizare dintre instituții și mafii, care conduce la instituții de control abuzive. Și atunci, într-adevăr, soluțiile alternative ne apar ca niște alternative de a scăpa. De a scăpa. Portițele de a scăpa. Da, e absolut normal. El se generează din generatori. Sigur. El se generează din generatorii ăștia. Nu e. M-a spus dumneavoastră că la un moment dat matematica asta liniară se autoanulează. E din seria... Da. Da, asta e o matematică calitativă, nu e cantitativă. Și calitativă apare imediat când te uiți la ce generează ăla cu altul. Instituțiile toxice și nivelul de impozitare, taxare, care mă duc la tiranie, bun, e clar. Instituțiile toxice și instituții de control abuzive, la ce mă duc? Modernizarea pușcăriei. Modernizarea pușcăriilor. Da. Închisorilor. La urmă să modifice conceptul și să devină pe altceva. Da. Hai să vedem, dacă noi am gândit bine, trebuie să ne iasă. Statul care impune impozite duce la instituții represive, care duc la tiranie, care duc la instituții toxice și finalizează în control abuziv. Statul care impune impozite conduce la constrângeri legislative, care duce la soluții alternative, care fraternizarea dintre instituții și mafii la așa, și control abuzive. Pe urmă, invers, instituții de control abuzive care merg la modernizarea închisorilor
La tiranie, la nivel de impozitare, taxare, statul care impune impozite. Vezi, e un model statal. Instituții de control abuzive duc la economia neagră, evaziune, care duce la soluții alternative, reacții sociale și instituționale negative, statul care impune impozite. Să vedem condiționările. Că devine foarte interesantă toată povestea. Economia neagră, evaziunea, conduce la fraternizare dintre instituții și mafii. Da? În ce condiții? Când avem instituții de control abuzive. Modernizarea închisorilor conduce la instituții toxice când avem instituții de control abuzive. Începe să devină un pic mai impresionantă toată povestea asta, dar nu plăcută. Mai departe, nivelul de impozitare, taxare, care duce la instituții represive, conduce la tiranie. Când avem tiranie? Deci, încă o dată, nivelul de impozitare, taxare conduce la instituții represive când avem tiranie. Instituțiile represive conduc la reacții sociale și instituționale negative când avem statul care impune impozite. Știți, e foarte interesant. La început, oamenii donau statului o sumă ca să poată să aibă statul armată, să facă drumuri, să facă diverse. Da. După care n-au mai donat, s-a impus. Relații sociale și instituționale negative, care duc la constrângeri legislative, în ce? Când există soluții alternative. Se leagă? Good. O soluție alternativă poate și ieșire din tipare. De exemplu, cumva, datorită faptului că se facilitează Da. informațional, putem să coalizăm anumite forțe din Da. Asta e parte de creativitate, dar și în bine și în rău. Și în bine și rău, întotdeauna va fi la Da. Sigur. De rigoare, bine și rău. Da. Deci depinde cum le iei. Iarăși, un lucru care este foarte interesant este modul de generare. Care mod de generare nu e unic. Nu e unic. De exemplu, instituțiile toxice și multiplicarea funcționarilor conduc la, odată, transferul de responsabilitate, a doua oară, sufocarea economiei, a treia oară, clientelism și sărăcie. Parcă citesc dintr-un manual de contabilitate managerială. Doar am schimbat logica de analiză. Nu mai merg pe aceeași logică de analiză ca până acum. Am modificat-o. La fel cum am făcut ULAM cu numerele prime. Deci, acum avem un răspuns la problema de ce nu vă risipiți în aer în clipa în care strănutați. Pentru că universul nostru, da? Universul nostru e foarte interesant. Uitați cum arată universul nostru. Ăsta este universul nostru. Ăsta e genomul universului. Dacă vreți, îi dau zoom. Sună mai bine? Așa cum noi avem un bagaj genetic și universul are un bagaj genetic. Bagajul nostru genetic e făcut din cromozomi, gene. Ce sunt cromozomii și genele? Gașca, cromozom 11, care are
sub găștile gena cu tare, gena cu tare, gena cu tare, gena cu tare, ok? Care îndeplinește cromozomul ăla o anumită funcționalitate cu ajutorul unor gene care relaționează între ele pentru a crea condițiile informaționale. Ăsta e genomul Universului. Iar eu pot acum, liniștit, să vă prezint treaba asta, pentru că deja avem niște confirmări că tipul de abordare e corect. De unde știu? De aici știu, de exemplu. Astea sunt făcute de Maria. A rugat pe Maria să ia să modifice linia și coloana generatoare, astfel încât să creeze ceva asemănător unor teorii matematice care se cheamă grupurile lui și inele lui. Deci, nu sunteți matematicieni. În orice caz, apare această formă matricială. Iar ceea ce mi-a ieșit aici este legea fizicii. Legea nedeterminării. Adică, dacă ai fixat locul și timpul, nu poți fixa și impulsul sau altele, nu? Aici sunt Heisenberg. Mergem mai departe. Mai departe am fixat celelalte două variabile. Iar primele îmi arată a fi haotice. Vă zic că principiul nedeterminării a lui Heisenberg ne apare din manipularea informației Universului. Foarte interesant. Dacă intrăm din coace, am separat două variabile. Aici sunt câmpurile verzi și albastre. Câmpurile verzi și albastre sunt foarte interesante, mai ales că nu înțelegem ce-i cu ele, dar observăm că astea verzi au un X, unul aici, sunt vecine la X. Sunt de două feluri de verde, acolo unde se lipesc pe dunga asta, unde se lipesc. Tot două de verde, tot două de verde, și stau și mă gândesc dacă se lipesc și altele decât verzi. Verzi, și atunci am pun și o problemă dacă nu cumva chestia asta are legătură cu materie-antimaterie. Că dacă merg mai departe, mă frapează altceva. Faptul că aici am același model între galben și albastru. Deci eu găsesc ceva care este măsurabil, este evaluabil, numai că fiecare careul de ăsta e făcut altfel. Aici din galben-albastru, ăsta e tot galben-albastru, dar, da? Da. Ne-am înțeles? Tot galben-albastru. Dar aici e galben-galben, aici e tot galben-galben, însă aici nu mai e galben-galben, e galben-albastru. Da? Merg mai departe. Nu cumva asta o fi avut legătură cu câmpul electromagnetic, care e măsurabil și pe care pot să construiesc relații. Aici clar se întâmplă o chestie interesantă dacă le îndoi. Dacă le îndoi, după anumite linii, liniile astea intră une printre altele, toate, și la sfârșit îmi dă un bloc compact. Nu cumva are legătură cu sămânța care se dezvoltă? Că devine foarte important să înțelegem
cum funcționăm. Da? Și dacă merg mai departe, dau iar de niște chestii de astea care sunt lipite și care probabil că țin tot de materie, antimaterie, iar aici s-ar putea să avem energie electromagnetică. Pentru că iarăși am o chestie care arată măsurabil. Cu alte cuvinte, momentul în care noi tratăm problema unui univers informațional și noi descoperim aici legi fizice, s-ar putea să avem dreptate. Corect? Care sunt, de fapt, problemele pe care le-au descoperit savanții? Nu știm nimic despre univers, n-a fost Big Bang, jumătate din univers ne e necunoscut, nu știm ce e acolo. Păi, dar nu putem. Fără instrumente de gândire care să fie așezate pe ce trebuie, nu avem cum să pătrundem. Dar cu ecosistemul cum stăm. Nu cumva stăm la fel de prost? Păi, de ce să stăm noi așa de prost? World Matter. World Matter statisticile în timp real. Hai să vedem ce ne zic statisticile. Populația curentă se numără. Nașteri se numără. Morți se numără. Populația netă se numără. Aici, Public Health Care Expenditure, adică cheltuielile, se numără. Produceri de mașini, se numără. Produceri de biciclete, produceri de computere, toate se numără. Noi cărți care au fost publicate, ziare care circulă astăzi, toate se numără. Cheltuieli pe videograme, se numără. Câte e-mail-uri, câte postări pe blog, câte căutări pe Google, câtă pădure a fost pierdută în hectare, nu în indivizi. Aici nimeni nu pleacă de la ipoteza că pădurea aia e formată dintr-o comunitate de viețuitoare. Se numără. Cât pământ a fost pierdut prin eroziune, se numără. Deșertificări. La ce duc numărătorile? Vedeți undeva o analiză în care se pleacă de la ideea consecințelor dintre dezertificări și obezi? Păi ce legătură? Nu e nicio legătură, a fost de aici. Poate. Poate nu e. Poate sunt depărtate pe spațiul curent al informațiilor. Dar poate că există niște legături conexe. Da?
Foarte interesant. Nici măcar nu vedem ceva care să-mi atragă concluzia asupra celor nemâncați, care sunt 730 de milioane, prin comparație cu cei care sunt supraponderali și obezi, care în total sunt de 3 ori mai mult aproape. Nimeni nu-și pune problema câtă mâncare aruncă ăștia sau câtă mâncare consumă ăștia și ăștia mor de foame. Că dacă s-ar gândi, dar nu-și pun problema. N-au fost învățați să lucreze în sensul ăsta. Și oameni care au murit astăzi de foame. Își pune careva problema că au mai rămas un număr de zile și de ani, nu? Câți ani? 46 de ani cu aproximație până când se termină petrolul. Da? E o știre, dar nimeni nu corelează cu nimic. Vedeți? Aici avem marea problemă. De ce au murit copiii sub 5 ani? De ce femeile au făcut avorturi? De ce au murit mamele în timpul... Care au fost factorii care au contribuit? Că nu e un factor. Sunt totdeauna cel puțin 2 factori. Uneori pot fi mai mulți. Ok? Deci asta se cheamă statistică. Totul este cantitativ. Cât s-au sinucis? Dar de ce s-au sinucis? Ne oprim la un nivel de granulație grosier pe matematica cantitativă. Nu am văzut niciodată trăgându-se niște concluzii pe statistici care să ducă la redresarea unui fenomen sau întreruperea unei crize. Și la sugestia asupra unor măsuri. Dacă cum ați văzut mai înainte, aici, îți spune clar ce să faci ca să blochezi o criză sau să o rezolvi. Da. Cred că acum v-am pus rău pe gânduri. Sunteți în stare să suportați și dificultățile științifice astfel încât să înțelegeți cum se pot înțelege de fapt realitățile? Pentru că noi nu putem salva ecologic Pământul dacă nu înțelegem această regulă simplă că A și B determină și pe C, și pe D, și pe E, și cu tare. Da? Cred că a venit vremea să mai dau un pic de pauză, după care îmi puneți întrebări. Deci ăsta a fost cursul de introducere în probleme. Ce vine de acum, cred că începe să bănuiți. Bun. Azi a fost foarte dulce și blând. Mai târziu o să vină lucruri mai dificile, care vă să solicite foarte mult mintea. Da, eu nu mai mă tem. Sunteți deja destul de antrenați, pot spune că aveți un pic de bătături pe creier, așa că putem funcționa. Ceea ce e bine. La și 20, noi trebuie să închidem. Avem timp de câteva întrebări.
Începând de data viitoare, Dacă vreți, de data viitoare, să venim cu jumătate de oră mai devreme, ca să avem, pentru că centrul închide la ora 6. Ca să avem timp de întrebări și răspunsuri, să începem la 5 și jumătate. începem mai devreme. 5 și jumătate să se termine predarea, 5 și jumătate 6 să fie... Da, pe jumătate de oră câștigată, de ce nu? Perfect. Gata. Ok? S-a dus 6. Gata. Vă ascult. Da. O întrebare, profesor, necesitatea de a rafina, de a merge pe al treilea nivel de fractalizare. Aș vrea să, dacă puteți, seara, măcar așa din avion, să ne spuneți rolul fiecărui nivel de fractalizare. Atunci când noi încercăm să înțelegem o realitate, încercăm să o modelăm și să o și înțelegem. Da. Cu mare plăcere. Nu e de fractalizare, este de granulație a privirii. Când te uiți din avion, vezi jos o hartă. Eu am avut experiența asta când mă uitam din avion, la un moment dat, mergând către America. Și uitându-mă jos, vedeam insulele, care insulele sunt totdeauna foarte frumoase când ești de aproape, însă văzute din avion arătau ca niște zoaie. Da? Mi-aduc aminte de bunica mea care spăla într-un lighean cu săpun de casă, tosul de cârpe murdare și se strângeau zoaile de la cârpe murdare supra apei. Exact așa arătau insulele. Când te duci la nivelul insulei, găsești insula. Când te duci mai jos, la un nivel de granulație și mai mic, vei descoperi viața celulară a frunzei, de exemplu, sau nu știu ce aparat al nu știu care insecte. Schimbând nivelul de granulație, poți să dai seama că, de fapt, imaginea celor zoaie care erau insulele, de fapt, este valabilă numai pe un anumit nivel de granulație, nu pe altul. Ok? Însă s-ar putea ca insulele la un moment dat să fie consumate de un incendiu care a fost provocat de un băștinaș care era alcoolic și a dat foc la pădure. Detaliile astea n-ai cum să le vezi în avion. Dar asta nu înseamnă că pe diverse nivele de granulație nu se pot petrece diverse fenomene pe care nu le poți prezice privind din avion, privind statistic. S-ar putea întâmpla ca să vină pe acolo cineva bolnav de o boală și toată insula aia să moară. Bun? Sau să vină un parazit care să consume tot pe acolo. S-a mai întâmplat. Astea sunt fenomene care scapă când te uiți pe nivelul de granulație grosier. Asta este toată problema cu nivele de granulație pe care le au nivele de fractalizare. Eu v-am pus niște... vedem dacă a fost și pus. Deocamdată nu, pentru că încă se mai chinuie. Da, abia acum cred că o să încerce. Așa, cursul. După ce vă uitați acolo, o să vă mai generați niște întrebări. Pentru că, mai ales în partea de matematică, unde sunt niște tot soi de aberații acolo, desene, o să fiți curioși să vedeți ce înseamnă treaba asta. Ok? După cum ați văzut în documentul ăla cu managementul crizelor, nu la nivelul deciziilor mari se rezolvă crizele, ci abia pe nivelul 5, care e pe nivelul 3 de granulație, unde sunt oameni mici care se pricep la diverse chestii și când lucrează împreună se pot genera soluțiile pentru crize. Ok. Altă întrebare. Să știi că și aia super specializați sunt importanți. Pentru că am aminte de un episod extraordinar de important și foarte interesant. La un moment dat, pe vremea lui Băsescu,
Dunărea s-a umflat atât de mare încât era gata să distrugă ecluzele de la canalul așa. Băsescu a chemat guvernul, a chemat miniștrii au chemat specialiștii, nimeni nu știa ce să facă cu ecluzea aia, cum se poate lăsa apa să curgă, până când un inginer bătrân ieși la pensie, care și el a fost chemat, l-a chemat pe Nea Iodiță, care era și el pensionar și care era mecanic. El știa singur, s-a dus, a rotit de o rotă de aia mare, s-a deschis nu știu ce valve de la ecluză și a lăsat Dunărea să scape. El era pe un nivel de granulație foarte mic, dar în momentul ăla, acțiunea lui a fost esențială, că ceilalți nu știe niciun nimic. Pe treaba asta. Ok? Deci nu la colaborare. Tot la colaborare ne întoarcem. Acest program, făcut de Andrei, trebuie refăcut de la capăt. Pentru că nu se poate extinde mai mult. Andrei știe cum se reface. Și e nevoie ca el să fie pe 8 nivele și 4 nivele de granulație. Ca să poți ajunge pe nivelul 5 la cum se face, pe nivelul la 6 la ce consecințe poate avea și pe nivelul 7 la inovare. Da. Pentru asta va trebui să găsim surse financiare și va trebui să găsim și alți informaticieni care să se implice, pentru că e o muncă foarte mare. Va trebui ca unii informaticieni să fie scoși din producție, ca să poată lucra special pentru asta, pentru că scopul Institutului e crearea rețelei de competență, adică specialiștii pe diverse nivele de granulație, care pot să lucreze în comun, cooperând către rezolvarea problemelor. Bun. Și în care fiecare contează, inclusiv Nea Gheoriță, care a știut să sucească roata aia. A fost important. Mai încă un lucru care e foarte important, de unde poate fi important, noi curând vor rămâne fără locuri de muncă. Ceea ce este trist, dar nu chiar așa de trist, pentru că ia, să vedem noi, dacă dăm noi acum, îl închid pe ăsta, că nu mai vrea, și intru în eu, vă arăt cum vor arăta noile locuri de muncă, pentru că și asta mi se pare extrem de important. Dar vă la cât de prost mâncăm e loc de făcut multe. La cât de multe crize avem, e loc de făcut multe lucruri. Vă pun numai un singur document. Se cheamă prezent-viitor. Iar acest document zice așa. Iau o singură chestie. 45. Redefinirea bunăstării. 12. Experimente de echilibrare. Bun? Sunt problemele care în clipa de față au generat crizele cele mai multe și ne luăm un traseu logic. Redefinirea bunăstării duce la schimbarea paradigmei de gândire dacă ai profesioniști care să o facă. Schimbarea paradigmei de gândire duce către modestie, altruism dacă ai profesioniști. Modestia, altruismul duce la recuperarea echilibrului natural dacă sunt unii profesioniști care învață cum se face. Fiecare dintre astea, recuperarea duce la partajarea open source a soluții inovative dacă ai oameni care se pricep. Asta sunt meseriile viitorului. Nu mai fabricăm clanțe și fac roboți. Oamenii trebuie să se îngrijească de oameni. Partajarea open source duce la colaborare umană dacă știi cu cine.
Totdeauna asta înseamnă rețeaua profesională care generează joburi, da? Și generează funcționalități și rostul oamenilor. Ei își vor găsi drum. Ăsta nu e singur. Ia uitați-vă, dacă eu pun aici pe dăruiește și primește, am alt traseu. Dacă vreau să meargă și pe sustenabilitate, aici se pare că nu mai am niciun traseu. Sau am. Da, nu mai mi-arată nimic aici. Dar dacă pun aici nu dăruiește și primește, ci pace, și pun sustenabilitate, e ceea ce nu vreau. Dar dacă pun minerale și energetice și dăruiește și primește, am un singur traseu. Da. Iar acest traseu, din cauza spațiului curent al informațiilor, e logic. Redefinirea bunăstării duce la evaluări calitative și relaționale cu ajutorul unor profesii, care duc la politici de dezvoltare comunitară cu ajutorul unor profesii. Vedeți cum ne apar? Politici de dezvoltare comunitară duc la dezvoltarea calităților umane cu ajutorul unor profesii. Dezvoltarea calităților duce la dăruiește și primește cu unii care sunt specializați să folosească calitățile umane ca să învețe pe oameni să fie generoși. Dăruiește și primește duce la dirijarea resurselor financiare online către zone de mare risc. Dar fiecare cere o profesionalizare. Ok. Întrebați-mă. Mai avem 5 minute ca să eliberăm sala. Ok? Scurt. Dacă în cadrul unui sistem modelat într-o anumită zonă, pe un anumit nivel de tranzacție, reușim să creăm schimbarea pe bucla constructală, întrebarea este, ne așteptăm ca sistemul trebuie să preia mișcarea, să preia organic, osmotic. Ai văzut că pasul cel mai important aici este legat de o chestie simplă. Ei preiau din momentul în care se gândesc, mă, ce o să iasă dacă încrucișezi un bou cu un tigru? Iese un monstru sau iese altceva? Ok? Dacă încrucișezi un prost cu o poziție înaltă, sau altele. Deci aici poți juca mult pe tema asta. De asta este momentul în care oamenii încep să gândească totuși calitativ. Bine. Eu vă mulțumesc pentru și ne vedem data viitoare.